îți place zona asta de băiat rău, măi? Ne gândeam și noi că ți-a fost suficient, că te vedem bun, de treabă, cu toată lumea, dar am văzut imaginile astea, din prima ne-am dat seama că nu e loc. Da? Păi e fain. Mie îmi plac astea care nu prea au legătură cu mine. Adică, dar nu cred că va fi doar așa. Da, da, da. Adică o să ai și o tentă de comedie. Uite, spre exemplu, nouă Vlad ne-a plăcut de tine. Că la sfârșit te-ai făcut băiat bunicel, adică... Da, să apuc. Da, și cumva, da, te-am empatizat așa un pic cu tine. Nu te-am pus chiar cel mai rău din tot... Dar aici, din ce am văzut, nu știu dacă te duci în zona asta de... Iar o să te compătim. Păi, vom vedea. Eu, din câte am auzit, sunt multe surprize vis-a-vis de personajul Franco Pascu. Ar fi păcat să lăsăm doar așa pe o singură direcție. Te-ai dus la casting fix pentru rolul ăsta sau s-a nimerit? Nu știu, că de obicei am observat de-a lungul timpului că, nu știu, vă cheamă la casting sau vă duceți la casting pentru diferite roluri, citind acolo sau ce aveți voi de îndreptat și se mai... Se una alta și se fac, da, se fac permutări și joncțiuni, dar mi-a plăcut foarte mult. Asta ai de dus, punct ochit, punct lovit, nu ai dat pentru altceva. Am mai citit și altceva, da, da, da. Da, da, dar mi-e drag de el. Pentru că eu văd tatuajele și vorbeam mai devreme și spuneați că nu, în zona asta de interlope aici, de Dunăre, nu e baza pe tatuaje, aveți personaje și fără tatuaje, șeful Sandu Vlahu, el nu e genul de tatuaje, dar la tine văd. Și vă să întreb dacă tatuajul acela care va fi pentru tot clanul, ți l-ai făcut ca tatuaj permanent sau doar desen așa de-a lungul filmării? Păi dacă îl fac ca tatuaj permanent, după aia ce am făcut? Păi nu știu, că îți rămâne așa o amintire de la film. Asta o să vedem dacă au mai făcut cei de la Stăpânul Inelelor, echipe care au stat mult timp împreună. Vedem ce va fi după 100-200 de zile de filmare. Adică, na, că e un semn acolo mic, nu dăm spoileri, un semn acolo mic. Da, nu avem voie să dăm spoilere, dar e o idee interesantă. Cum te-ai document? Mai ales să-i corupem pe cei care nu au tatuaje. Da, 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 pe fete. Asta ar fi provocarea mare. Pentru că am văzut că băi, copiii, nu știu, noi am aflat așa un pic, l-au și în alte zone, nu doar pe încheietură. Adică chiar am vrea să vedem amplasamentul lângă inimă în cazul fetelor. Știu că tu ești și genul de persoană care te documentezi și mai dai așa târcoale prin oraș, te mai plinte mai un altat. În cazul ăsta, n-ai făcut? N-am avut timp să cunosc Giugiu, dar sper că... Pe parcursul filmărilor să apuc să cunosc orașul mai bine. La modul de, pentru personajul tău, dacă te-ai documentat, te-ai mai dus prin baruri, prin, nu știu, să te cunoști cu noțul? Nu am timp de baruri și lucruri de astea. Și a fost o vreme când mergeam mult prin baruri, deci ok, am experiența, da, nu trebuie să, trebuie doar reactivată și atâta tot. Acasă ai anunțat că ești iar băiat rău? N-am anunțat, adică pe cei mici nu i-am anunțat, dar acum sunt mai mari, da, la Vlad am scăpat ușor pentru că nu prea erau interesați să se uite la televizor, o perioadă când ei erau foarte mici și nu aveam televizor, acum au mai crescut, vom vedea, din septembrie, octombrie încolo, adică ei chiar erau surprinși când mă oprea lumea pe stradă sau ceva, nu știau. Nu știu să zic, ei nu știau că la un moment dat cred că l-ai luat pe fiul tău la filmări la Vlad. Au fost de mai multe ori și la Vlad. Au fost... Știu că sunteți că ești actor. Da. Acum le este mai clar, pentru că au și venit la un spectacol și m-au văzut. Au mai mers cu mine la repetiții la teatru, dar încă mă mai întreabă cel mic, îl cunoști? De ce te-a oprit domnul ăla? Și îi explic. Probabil pentru că m-a văzut la teatru sau m-a văzut la televizor și atunci face, ok. Credeam că te știe de undeva. Păi zic, de acolo mă știe, da. Stai să vezi când o să apară groapa pe micul ecran și ceilalți colegi de-ai lor o să se uite, o să vrea să iei de la școală să se dea mare cu tine. Păi iau tot timpul de la școală. Da, acum când o să fii din nou în prim plan, că ai avut o pauză cu micul ecran. O pauză în care eu am crescut destul de bine, da. S-au dus. Da, sunt curios să vedem ce o să-mi zică sau ce o să-mi reproșeze.
că cu siguranță va fi și zona asta. Mai zic ceva foarte frumos, când ei la teatru, când mi-ai zis că au fost la teatru, ai emoții, te uiți la ei? Când sau încerci să le, nu știu cum, te încarci pozitiv atunci când vezi persoane dragi ție acolo în primul rând sau îți schimbi privirea? Eu nu prea i-am văzut din public, încerc să nu mă gândesc la asta, pentru că da, sunt. Am avut niște emoții când au venit amândoi pentru prima oară la Național și știu că am intrat un pic timorat, așa, și când am ieșit după spectacol eram foarte curios să văd cum reacționează. Și apoi cel mic a venit odată cu mine la Brăila să vadă un spectacol, unde a stat alături de un coleg de-al meu în sală și nu mi-a spus nimic. După a doua zi dimineață, la micul dejun, mi-a spus că eu îl întreb când îi gătesc ceva, îl întreb ce notă îmi dă pentru masa pe care i-am făcut-o. Și de obicei îmi spune 10, 10 cu plus, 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 9, chestii de-astea. Și așa, întreacă la micul dejun, mi-a zis, să știi că ai jucat de nota 10. Da, m-a încântat foarte tare și apoi l-am întrebat serios. Și l-am zis, da, dacă stau bine să mă gândesc, cred că chiar 10 plus. E ok, mulțumesc. Sunt sincer. Adică ești bine, bine. Nu știu cât de subiectiv, cât de obiectiv a fost el, dar pentru că acum am mai crescut. Când erau mai mici, mai spuneau anumite chestii, că îi place de ăla, de ăla, de ăla și de mine nu. Acum le place și de tine. Erau mai duri. Acum cred că le place și de mine. Sper.